Vești bune pentru cultivatorii de legume din județul Hunedoara. Acordarea de subvenții va continua și în acest an. Programul Tomata, așa cum era el cunoscut în branșă, fiind extins și la alte legume crescute în spații protejate. Fermierii interesați vor putea depune cererile pentru finanțare începând cu data de 20 iulie la APIA. Controalele în teren vor fi făcute de Direcția Agricolă, iar în noiembrie se poate valorifica recolta obținută. Te așteptăm de la o zi la alta publicarea în monitorul oficial a hotărârii de guvern care prevede acordarea sprijinului cultivatorilor de legume spații protejate. E vorba de fostul programul Tomata, care acum s-a dezvoltat sub o altă direcție. Vorbim de un spectru mai mare de legume, tomate, vinete, ardei și castraveți. Termenul de depunere, iar tot cu titlul de noutate, cererile se vor depune începând de anul acesta la APIA. Partea de verificare în teren se va face în echipe comune cu APIA și Direcția pentru Agricultură Județeană Hunedoara. Ca dată de depunere a cererilor la APIA va fi 20 iulie, iar perioada de valorificare a legumelor va fi în 2 noiembrie, 2 decembrie. Fermierii care se vor înscrie în acest program pot primi o subvenție de maximum 2.000 de euro pe hectar de cultură crescută în spații protejate.